Trăiască cel mai frumos primar și cel mai harnic și gospodar. I-a spus domn primar, dacă n-ai să vrei, tot asta te pui lumea. Cu plecăciunea a lăsat mortul primar, să vă spun sincer, și am venit, că mi-a murit tatăl mare, cel mai mare creator. Unde-i Lutic? Unde-i Marceluș? Stai ascuns, din lângă Moșu Ghiță. Unul din cei mai mari creatori, care a fost cel mai bun meșter, alături de fratele lui Popa, care și el, Dumnezeu să le a murit. Dar am venit pentru că așa e bine să fim alături de meșterii populare, adevărați meșteri. Noi vă mulțumim și ca în fiecare an încercăm să asigurăm cu ocazia zilelor orașului păstrarea obiceiurilor, a tradițiilor, a lucrurilor bune care au fost născute în acest popor și dumneavoastră aveți meritul că le păstrați. Da, păi pe dealul din Șupit ca o fofo, păi cânta noaptea cu cuveam, măi, și de rău ne prevesteau. Păi nu vestea că-ți vine noaptea, o fofo, și vestea că-ți vine moartea, pe tăicuța să-mi iau. Păi copța lui rămasă în cuiu, jelităi de moșugui, măi, parcă e nimănui. Vă mulțumesc și să trăiți! Acum arată a om gospodar, să știți. Mă bucur. Și din nou va vota lumea fără suflet, să-mi luați pălăria să mă aruncați în foc. Doamne ajută! Oaspeți și din Ardeal, din Bistrița, pentru delegații străini mai ales. Doamna vrea să cânte un scurt. Cu asta încheiem. Cântă, măreluță. Vă ascultăm pe doamnă. Dragul meu ne-am venit, măi dorule, cu cine ne-am întâlnit, măi puiule, dar noi venim să petrecem, măi lume baie de necazuri, să uităm, măi dorule. Domnul Marcel Lutic, care reprezintă Asociația Meșterilor Populari din Moldova, cum reveniți în Târgul de la Roman? Cu bucurie și cu speranță. Cu bucurie că, iată, cu sprijinul generos al primăriei municipiului Roman și a familiei Butnaru de la Muzeul de Istorie, reușim să organizăm și a 7-a ediție a Târgului Meșterilor Populari. Bucurie fiindcă într-o lume care ia în derâdere aceste valori tradiționale, totuși încă există oameni și instituții care se preocupă ca acestea să fie păstrate și, iată, chiar promovate în centrul municipiului Roman, în centrul unui oraș mare al României, nu undeva la periferie, și asta arată că încă sunt prețuite și respectate aceste valori ale tradiției noastre.
De la Roman? Da, din Roman. Roman. Sunteți, eu știu, bănuiesc că nu prima dată la manifestarea asta. Nu. În fiecare an trecem să vedem, că ne face mare plăcere să admirăm operele astea de artă și ne bucurăm foarte mult că în fiecare an ne putem găzdui, primi și pe cât putem să și cumpărăm ceva, să avem amintiri că sunt foarte frumoase. Românii noștri fac lucruri deosebite și ne bucurăm pentru evenimentele astea. Mă gândesc că aveți acasă, iată, fiind la 7-a ediție târgu, așa, pentru fiecare an câte un suvenir acolo? Neapărat, câte o amintire cel puțin și mai dăm și cadouri la alții, chiar cu mare plăcere. Deci chiar sunt nemaipomenite târgurile astea a meșterilor populari. Tradiția și folclorul și lucru manual în care se pune suflet sunt deosebite și trebuie să le promovăm. Cum vedeți o manifestare de asta așa? Foarte frumoasă. Foarte frumoasă. Uitați, am văzut toate pe aici, toate părțile componente a acestei zile. Mie îmi place foarte mult și n-am știut. Hristos a înviat și bine ați venit la Roman. Am înviat și bine v-am găsit. Și de unde veniți?
Din Mănăstirea Humorului, județul Suceava. A câta oară la Roman? A doua oară. Dacă spun ce am spus la toată lumea, înseamnă că dacă ați revenit, v-a și plăcut. Da, a fost foarte frumoasă organizarea, adică bună și am fost împăcați. Sunt foarte mulțumit. O ținut vremea cu noi, meșterii care i-am invitat mi-au venit, târgul cred că va fi și la 7 ediții un târg nu reușit și foarte reușit. Avem toate domeniile în tradiția populară românească, de la Ciunuș-Conac și le-am îmbinat. Și tradiția moldovenească, cu tradiția săsească, de la Maramu la Constanța și baza în schimb rămâne Moldova. Hai cu mine, hai cu mine să pornim la drum. Ne așteaptă casa noastră dragă, iarba verde și potești de drum. Munții-vă, mor de vânt, râurile vezi, trecători, ne așteaptă mama, tata, prieteni vechi, frați și surori. Ascult adesea glasul dulce ce mă cheamă, ca să părintească să-mi revăd mai curând și să mă îngâi părul alb al mamei. Voi veni, dragii mei, dragii mei. Amintiri dragi îmi revin din copilăria anilor trecuți, de bătrân la școală la vânt aurii, de vecini la coasă și fete zglobiți. Munții-văi, mor de vânt, râuri de vânt,